Salutare lupilor și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Eu sunt Apeti Wolf și înainte de a începe dați un like, abonați-vă și dați share pentru mine. Și hai să începem. Acesta este un joc horror, mie nu prea îmi plac jocurile horror și nu știu ce prostie mai poate să fie. Ice. Ce e asta? Ok. Săculeți. Sunt pe aici săculeți. Trebuie să strângem 12 săculeți. Uite-mă că sunt săculeți. Ce ai? Ia. Mai e vreun săculeț pe aici? Nu, nu mai. Dar e vreun not pe aici? Nu, e pe aici. Femeia aia. Cred că e a treia oară când... Aici. Nimic. Serios? Nu? Mătură, nu putem să ridicăm o mătură, nimic? Bine. Cu curaj! Jocul ăsta e... Uite mă ce am găsit noi. Ce aici? Asta e subsolul, mă. Pe unde vrea asta? Se ducă, mă. Hai cu curaj, bă. Ce n-ai? Scara e departe de noi. E pe aici ceva? Nici un săculeț, nimic. Păcat. Nimic. Asta e un... Ah, nu. Asta e o... Hai, mă, hai să plecăm. Uite-mă. Uite-mă un ochi. Îl folosim. Tot la subsol, mă. Se duce la scară. Aia, păcat nu ne-a arătat în ce parte. Că dacă se duce parte. Uite, mă. Carte? Uite. Bă, cât săculeți. Da, e aici. Femeia visului. Hai, de capul meu. Gata, mă. Gata. Nu mai fă așa. Ai turbate pe curs. Da. Atât. Ducem! Hai să dăm vreo 2 pumni lui aia. Bă, ho, gata, să prieten! Nu, marș! Urâtanie, pocitanie! Plec de aici! Nu, fugi prin spate ei! Marș! Mă! Bă, dar cum m-a văzut? Cum m-a văzut pocitania? Nu înțeleg. Și m-am speriat. Săracul mintică s-a speriat. No, mintică. Bă, frate, niciun săculeț. Cât săculeți am? Cred că mi-a salvat? Sau sunt ăia? E ca în Minecraft? Mapa. Bă, dar cum au văzut aia, mă întreb? Prin ușă. O luăm prin parte. Nu. Ești pe aici? Pocitanie. Hai de capul meu. Șobolgozaur. Săculeț. Nu, sper că nu s-a auzit. Acolo ia. Alt șobolal. Nu. Unde e?
Ai, frate! Bă, dar cum o știu, frate, că sunt aici? Jocul ăsta e lipsit de logică. Pleacă de aici. Pocitanie. Pocitanie. Pocitanie, habar nu am unde ești. Sincer, habar nu am. Ai, de capul meu ce șobolan, am văzut cine, am speriat. Urât-o, sper că nu ești pe aici. Marș de aici, că te urăsc. Ai. Ron! Bă, pe unde? Ești nebun? Nu mă! Urât-o! Plec de aici. Bă, nu mai pot să întorc. Nu! Fugi de aici. Fugi de Pocitania asta. Unde ești? Pocitanie. Pocitania. Nu! Marș! Nu! M-a prins! Gărgăunt! Bă, pe unde să fug? Mai ești nebun? Ran! Ia uzi, mă, Ran! Pe unde? Ia picul! Fugi, mă! Fugi, Mitică! Mitică, fugi! Fugi, Mitică! Nu, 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 nu! Ai, bă, fugi! Fugi! Mitică! Mitică, fugi! Mitică, fii curajos! Nu te speria! Nu! Așa am luat. Hai, capul meu, și pe unde naiba o ieși? Ies eu de aici. Tremur, deci dacă o să vedeți, de fapt n-aveți cum ochi, în sfârșit. Unde naiba e? Yes! A urcat! Nu știu cât mai puteam să rezist. Pocitania a urcat. Pe unde e ieșirea? Lui maică sa. Sper că nu dau de maică sa. Mă întreb cum e aia. Doamne. Ai de capul meu, șoboligosaure. Nu, nu, unde ești? Nu ești pe aici, nu ești pe aici. Hai de capul. Nu, Ran. Unde, bă, unde? Unde e? Nu văd, mă, nimic. Bă, sunt orb. Ești nebun? Habar nu am unde să fug. Mă încerc. Ce? Mă, am zis mă încerc? Mă duc în cerc. Pleacă, Pocitanie. Pleacă, te urăsc. Bă, nu mai pot să mă mișc. Țevi. Bă, nu mai respira pe gură. Ai de capul meu urât-o. Urcă, mă, urcă, Mitică. Intră-mă în cameră. Nu mai ies de aici. Nu mai ies de aici, frate. Bă, ești nebun, nu mai găsi. Aoleu, vai de capul meu. Bă, dar-mi trebuie în ochi, frate. Trebuie să văd unde e. Bă, e aici. Mersi, televizorule. Ai de cap. Mitică, supat. Nu pot. Nu. Bă, gata, televizorule. A, nu mai. Hai. Bă, dă și tu ceva pe Talangă TV, ceva de genul. Trinitas, de exemplu. Ăla e frumos. Pocitanie. Nu aici. Nici Mitică. Gata? Gata, te-ai oprit? Bă, ești. Doamne, fe. Cu curaj.
aici. Pe aici. Oh my god. Ce porcărie. Cu curaj? Mitică curajosul? Nu, tot pe aici o iau. Ce s-a auzit? Vântul șuierând. Sper că nu intrăm prin pereți. Ești pe aici? E pe aici? Nu, zi-mi că nu e la etaj. Te rog, zi-mi că nu e la etaj. Intră în cameră. Yes, baie. Iubesc băile. Gata! Hai de cap. Ce trebuie să fac? Am 12. Ce tremură? Vreau să văd ce tremură. WC-ul? Nu. Zic că am nevoie. Nu pot să sar, dar ok. Unde? Ce tremură? Ca să... Bă! Nu. Ăla-i mucegai. Bă, hai să luăm un burete, ceva și de nu facem aici. Casă memorială Tudor Arghezi. Burete. Și scăpăm și de asta. Are fața de muștar. Față de muștar. Parcă un... Bă, mai e ceva pe aici? Nu. Bere! Bă, asta e bere. Hai, frate, scap. E pe aici? Sper că nu s-a dus jos. Uite, mai avem săculeți. Ce? Safe combination? De ce îmi trebuie un safe combination? Bă, și calculatorul e nebun. Hai că filmăm de 13 minute. Hai că ar trebui să închei episodul, dar ok. Bă, scapă pe aici. Știi unde trebuie să scăpăm? Ghiciți la... Mai tremură? Ok. Let's do this. Yes! Am câștigat. Oh no. Ce s-a întâmplat? Ok, am câștigat. Ce naiba? Nu, I don't like it. Ok. Cam asta a fost, supilor. Eu am fost The Pretty Wolf. Și pa.